Salutare, dragi prieteni! Este sâmbătă, 11 iunie și vreau să împărtășesc cu voi un moment mai puțin plăcut, pentru că atunci când descoperim probleme la porumbei, ele nu pot fi considerate momente plăcute. În ultima săptămână, ultimele 10 zile, am constatat că puii de la primele două serii sunt apatici și fără poftă de zbor. Și am zis că cel mai bun lucru pe care l-aș putea face ar fi să iau excremente, să le trimit la Sonia Caragea pentru a vedea ce probleme au porumbeii. Surprize și pentru mine și pentru ea. A descoperit clamidia. Clamidia este bacteria care dă ornitoza, o bacterie destul de complicată, ca să zic așa, și care este, să zicem, tratabilă cu doxiciclină, și ca atare am purces la un tratament pentru lotul acesta de 30 de pui care se pregătesc săptămâna viitoare să fie angajați la o etapă de 200 de kilometri, sau asta ne dorim. Avem cu ei un antrenament de 70 de kilometri de la Debrecen pe direcția nord-vest. Și mâine probabil îi vom duce spre Cluj. Avem un drum încolo, îi punem în remorcă și probabil că îi vom duce la vreo 50-60 de kilometri spre Cluj. Eu nu prea țin cont de direcțiile de zbor și nu prea cred că porumbeii știu de unde le dai drumul. Dar asta e altă chestie pe care o putem dezvolta într-un alt video. Respiratorii Plus, care conține doxiciclină și tilozină, este produsul pe care am început să-l administrăm de aseară și va fi administrat timp de 5 zile, vineri, sâmbătă, duminică, luni și marți, toată ziua, cu speranța că ne va rezolva problema. Acum, concluzii și sfaturi, dacă pot să spun așa. Am avut discuții și cu Sonia și m-am tot gândit de unde am reușit să moștenesc această bacterie ciudată și periculoasă, clamidia. Și cel puțin concluzia mea este că ea provine de la crescătoria de reproducție și de la mult prea multele introduceri pe care le-am făcut, inclusiv în cursul anului trecut. Urmează pe toamnă să fac o selecție foarte strictă la reproducători. Probabil să încerc să las la reproducție câțiva produși proprii, în special din femelele zburate la noi, dar cred că de acolo pleacă problema și este foarte greu să o vezi. Aduci un porumbel, bineînțeles îl ții separat, adică separat mă refer în sensul că nu îl aduci și îl bagi direct la reproducție, trece iarna, arată bine, nu sunt simptome și nu sunt simptome nici acum la cotețul de reproducție. Noi n-am avut nici nasuri negre, nici ochi lăcrimați. În schimb a început să scadă pofta de zbor. Ăsta a fost simptomul. Acum, sfatul meu pentru voi, dacă aveți acelea simptome, trimiteți probe. Nu faceți ce am făcut noi, pentru că s-ar putea să nu aveți nimic sau să aveți cu totul și cu totul altceva. În același timp, interveniți la întreținerea porumbeilor voștri. Calciu, vitamineral, vitamine, mâncare bună, imunostimulatoare și probe pentru a vedea dacă sunt cu adevărat probleme. S-ar putea să nu fie probleme de genul ăsta. Asta facem noi. Avem porumbei acum la etapă, porumbei de zbor, și vor primi și ei după întoarcerea de mâine. Eu așa sper că mâine vom lansa. Luni, marți, miercuri, joi și inclusiv vineri, în ziua îmbarcării, vor primi fix același tratament cu respiratorii Plus. Sunt convins că, mai ales cotețele fiind foarte apropiate și existând și un transfer prin partea cealaltă dintr-unul în altul, o parte din starea porumbeilor de zbor se datorează aceleiași bacterii. Astea sunt surprizele neplăcute. Atunci când ne iese totul perfect și porumbeii vin excepțional, e foarte bine, dar am zis să împărtășesc cu voi și momentele mai puțin plăcute și mai ales să învățăm împreună din ele. Probiotice și după tratamentul cu antibiotic vor urma 3 zile de Fungistop de la CES Pharma sau împotriva candidei, mai exact, nu după, ci în ultimele 2 zile plus încă o zi. Ultimele 2 zile le voi da în paralel,
iar ultima zi, a 6-a zi, va fi doar Fungistop. Astea sunt noutățile azi. Sper ca mâine să venim cu unele mai bune, dar până atunci salutări tuturor de la Oradea și mult succes în hobby-ul vostru!